Suntem la ICP Bistrița, care este o companie cu capital privat, având activitatea principală de cercetare-dezvoltare. ICP Bistrița este membru cofondator la o asociație, la un cluster de mediu, împreună cu universitățile din Cluj, Universitatea Babeș-Bolyai, Universitatea Tehnică din Cluj și institute de cercetare. Amintim pe ICIA Cluj, Institutul de Instrumentație Analitică și Institutul de Cercetare în Construcții în Cerc. Acum, într-o definiție clasică, clusterul este o concentrare geografică de companii și instituții care activează într-un anumit domeniu. Domeniul în care activează acest cluster, pe care l-am denumit CLAIMS, cluster eco-inovativ pentru un mediu sustenabil, este mediu, care desigur este un termen generic, care cuprinde foarte multe activități și probleme de rezolvat. La această oră, clusterul are 42 de membri, majoritate companii private, dar mai cuprinde și organizații de cercetare, universități, avem și Camera de Comerț din Bistrița, Agenția de Dezvoltare Regională ca membru și de la început s-au format niște grupuri de lucru în funcție de arile de interes. Amintim aici grupul de tratare a apelor, de managementul integrat al apelor, avem grupul de economie circulară, grupul de energie regenerabilă, grupul de lucru pentru monitorizarea factorilor de mediu și un grup pentru managementul dezastrelor. Desigur, fiecare grup activează în funcție de serviciile pe care le pot oferi membrii și de competențele care există în acest cluster. Acum trebuie să spunem, clusterul a fost clasificat cu eticheta de bronz de către organismul ESCA, care este un organism internațional de clasificare a clusterelor. În această perioadă, din 2016, de când ICP Bistrița are onoarea să conducă prin subsemnatul acest cluster, am participat la mai multe activități științifice și ne gândim aici la implicarea în programe de cercetare. S-au creat parteneriate în cadrul clusterului pentru participarea la programe de cercetare atât naționale cât și internaționale. Vorbim de programul de inovare pe program național, precum am sprijinit și universitățile în accesarea unor fonduri pe programele de cercetare în cadrul POC, mari infrastructuri de cercetare. Totodată am activat în organizarea și participarea la diverse conferințe. Amintim conferința internațională SEDIMA în domeniul mediului, precum și Environment and Progress, împreună cu Universitatea Babeș-Bolyai și împreună cu Societatea Națională de Știință și Ingineria Mediului. Am creat parteneriate cu alte asociații și clustere și amintesc aici parteneriatul cu un cluster de mediu din Germania, un Welt Cluster, care am început o anumită colaborare, și ne-au asigurat și o anumită asistență în ceea ce privește dezvoltarea managementului clusterului. Avem un protocol de colaborare cu Asociația Europa-Asia ASEM Water din China, un protocol la care au fost parteneri și Camera de Comerț din Bistrița, care împreună cu ei am participat la mai multe conferințe și în acest an, în noiembrie, avem o conferință online. Avem un protocol de colaborare cu clusterul de IT din Cluj. Deci putem spune că suntem activi și deschiși pentru alte asocieri. În ceea ce privește grupurile de lucru, deci am organizat mai multe întâlniri la diversi actori economici pentru rezolvarea și inițierea unor parteneriate, pentru găsirea unor soluții de rezolvare a problemelor de mediu care se confruntă în general întreprinderile. Totodată s-au participat la anumite programe inițiate de Agenția Regională de Dezvoltare. Ne gândim aici la programul Neptun,
care e un program internațional unde mai multe firme din cluster au câștigat proiecte, care au participat pe urmă și la la o festivitate de premiere la Bruxelles. Avem un proiect împreună cu ADR-ul pe programul C-Voucher, care implică din partea clusterului activități de diseminare a acestui program. Desigur că scopul este rezolvarea unor probleme cu care se confruntă agenții economici în general și societatea privitoare la mediu. În acest sens se organizează întâlnirile de lucru țintite. Putem aminti aici întâlnirea de la Plus Recycling, unde, problema reciclării deșeurilor s-a pus la modul concret și chiar s-au avut ulterior întâlniri cu agenți de la noi pentru rezolvarea problemei, sau putem vorbi de ferma de la Cojocna, Universității de Știința Agricolă și SAMV Cluj, și unde s-a pus problema crearea unui sistem energetic independent, care implică inclusiv refolosirea biomasei din tot arealul universității. Sau putem vorbi în domeniul apelor, unde am rezolvat foarte multe probleme legate de tratarea și epurarea apelor în foarte multe localități, în care membrii clusterului au fost implicați prin parteneriate și colaborări directe.